În weekendul care tocmai a trecut a avut loc un super festival aici în București, festival intitulat Miez. Avem câteva imagini pentru cei care n-au fost atât de norocoși încât să ajungă fizic la festival. Prima ediție a festivalului Miez a avut loc în acest weekend în București și a fost organizat pe malul lacului Străulești. Este un concept unic pentru piața de entertainment locală, ce a reunit de la disco, tarafuri, la trupe de rock și hip-hop. Cum vi se pare atmosfera de la festival? Foarte drăguț, pentru o primă ediție extraordinar. Am mai dezghețat atmosfera, am mai ieșit, ne-am mai distrat. E ok, totul bine. Pentru ce artiști ați venit în mod deosebit? Care este artistul preferat, să zic? Acum, ce să zic? Politically correct ar fi să zică pentru toți, dar... Recunosc că am fost impresionată de prima trupă, de niște băieți. Ceilalți știam oarecum. Un prilej minunat să ne revenim la realitate. Ați mai ieșit? Ați mai fost la alte festivaluri sau este primul pe acest an? Este primul pe acest an, da. Și cum vi se pare atmosfera? Incendiară. Înainte de pandemie sau? Cred că o simțim noi altfel, da. Pentru ce artiști ați venit în această seară? Pentru Vama. Pentru copii. Da, copiii au vrut neapărat să fie aici și le-am făcut pe plac. Cum ți se pare atmosfera de la festival? Foarte frumos. Ce ai venit? Distracție, paraziții. Pentru paraziții ai venit sau ai mai venit și pentru altcineva? Sper să mai găsesc pe altcineva. Bună seara, văd că vă distrați! Foarte mult! Foarte mult mă distrez! Și pentru copii simt de bine, dar și pentru mine că îmi place. Am venit pentru Șuie, dar mi s-au părut foarte mișto toți, adică am mai descoperit niște trupe pe care nu le știam. Chiar mi se pare un câștig overall toată povestea. E super tare, e prima dată concertul Paraziții. Mai aveți energie! Mă place atmosfera de aici? E foarte fain! E hip-hop, e hip-hop, e hip-hop! E hip-hop, e hip-hop, e hip-hop! E hip-hop, e hip-hop, exact cum am mai fost! Cum vă simțiți? Foarte bine! Cum vi se pare atmosfera? E super, e super! Bună seara, ce faceți? Vă distrați? Da, foarte bine! Cum se pare atmosfera de la acest festival? Cel mai bun! Cel mai bun! L-am așteptat pe Chelo 3 sau 4 ore! Uite că tot spunea domnișoara că a venit pentru trupa Șuie Paparude, dar a avut ocazia să cunoască și alte formații despre care nu știa foarte multe. Asta facem și noi aici la Matinal. Descoperim noi artiști pe care vi-i aducem în lumina reflectoarelor. În această dimineață stăm de vorbă cu Iasmina Cojocaru. Bună dimineața, bine ai venit la noi! Bună dimineața și bine v-am găsit. Este prima dată când vin aici la dumneavoastră în emisiune. Eu sunt Georgia, hai să ne tutuim ca să spargem așa gheața din prima. Da, cred că oricum suntem apropiate. Suntem apropiate de vârstă, da. Tu ai rădăcini asiatice, sunt curioasă, ți s-a mai spus vreodată? Nu. Mi s-a mai spus într-adevăr, dar eu sunt... Româncă geduget. Exact, româncă, nu am în familie pe nimeni care să... Să facă notă discordantă. Da. Din ce zonă ești? Sunt din Slatina, din Olt, tocmai din Olt. Nu cred. Da. Nu cred. Și eu sunt tot din Slatina. Da, pe bune? Da, acolo m-am Uite câte, ce coincidență. Câte lucruri avem de fapt în comun. Și am și copilărit acolo până la 6 ani. Așa că, ia uite, de fapt suntem surori de Olt. Da, exact. Oltence. Oltencele, măi, să știi că noi suntem talentate așa de felul nostru. Vorbărețe. Și vorbărețe. Ce zodie ești? Săgetător. Ah, rac.
Cu Raci mă înțeleg foarte bine. Chiar prietenul meu este rac. Foarte tare, deci avem și mai multe lucruri în comun. De la ce vârstă ai început să cânti? De la vârsta de 13 ani. Eu am stat până la vârsta de 14-15 ani în localitatea Potcoava. Bine, și acum mai locuiesc, mai mă duc așa la țară, când mai pot. Am început prin a mă duce la un ansamblu de acolo, de la mine, din localitate, cu pași mărunți. Am reușit să ajung spre scenele cele mai mari. Am participat la festivaluri. Chiar aici, în poza care o arată, am câștigat la Maria Tănase premiul de popularitate. Frumos! Pentru mine a fost, cred că, cea mai frumoasă experiență pe care am avut-o și pe care am trăit-o. Am avut, într-adevăr, și foarte multe emoții, dar m-am bucurat foarte tare atunci când am reușit să câștig sufletul publicului. Cred că asta e cel mai important. Da. Din am reușit, ce spune juriu, publicul e cel care contează la finalul Exact. I-am văzut, adică au pulsat odată cu mine, adică au fost suflet la suflet, așa, adică i-am văzut că s-au ridicat și în picioare și au făcut o atmosferă atât de frumoasă, deci mi-a plăcut foarte mult. Ce melodie ai interpretat acolo? Acolo am mers pe zona de folclor, deci așa am început. Am interpretat o răscoală din 1907, o baladă, și un cântec din repertoriu propriu, de la Slatina la Vale. Ce frumos! Da, și compoziția prima de care pe care am spus-o este a Zorinei Bălan, căreia îi mulțumesc pe această cale, și cel de-al doilea cântec a fost scris chiar de profesoara mea, Georgiana Ion. Și mă bucur foarte mult că Dumnezeu mi-a adus oameni frumoși alături de mine, pot să-i numesc îngeri. Eu așa îi numesc și mă bucur tare mult. Astăzi vom descoperi o altă nuanță a ta. Da. Vom asculta melodia Destin, dar dacă tot ai vorbit de compoziție, de îngerii din viața ta, pe Eugenia Nicolae, cum ai cunoscut-o? Oh, chiar și aici e o poveste cum am cunoscut-o. Eu îmi doream foarte mult să fac o piesă în genul acesteia pe care am publicat-o acum. Și mie îmi plăcea foarte mult de Eugenia cum cântă și tot ce făcea ea, creația e artă, tot ce face ea e artă. Și pot să zic că sunt fanul ei numărul unu. Așa, îi transmit salutări pe această cale. Eu eram într-o zi cu tata în mașină, ne duceam, ne plimbam, mă rog, în fine. Și îi povestesc eu, tati, uite, vreau și eu, îmi doresc foarte mult, nu știu cum să iau contact cu Eugenia. Și face, uite, eu îl cunosc pe tatăl ei și pe mama ei. Wow. Și mi-a spus că cu tatăl ei, din ce mi-amintesc eu, că au fost colegi de clasă, iar cu mama colegi de serviciu. Ce lume mică! Da, wow. Exact! Și după tati a luat contact cu mama ei, a sunat-o, uite, am și eu fata, vrea și ea să facă o piesă. Și după ce au vorbit, am luat numărul Eugeniei și am sunat-o și am vorbit, cred că am stat vreo oră, deși nu ne cunoșteam față în față, dar nu știu, a fost o chimie între noi, așa, și m-a ajutat până în momentul ăsta, mă ajută foarte mult. M-a ajutat și la vestimentație și la tot, mă îndrumă, pot să spun. Să știi că pe scaunul pe care stai acum, asta și Eugenia la un moment dat. Da, am urmărit emisiunile în care a fost ea. Adică eu am urmărit-o de când am văzut-o prima dată, cu toate melodiile. Chiar și știu toate melodiile. Și îmi pare rău că merita la Eurovision să treacă mai departe și avea o piesă extraordinară. Eu cred că putea să ducă România pe cele mai... În alte culmi, da. Da. Și eu zic că ea e și o fată foarte ambițioasă, luptătoare, muncitoare, nu se lasă așa cu una, cu două. Da. Sigur, sigur, anul viitor vom mai avea parte de o participare din partea ei. Cu siguranță. Eu îți propun însă să ascultăm melodia ta, Destin, și să vedem și videoclipul. Am văzut acolo un dansator deosebit, să-l vadă și cei de acasă. O să vorbim și despre el. Despre clip, exact. O ascultăm acum pe Isabela Cojocaru și melodia sa, Destin. Revenim imediat să vă povestim cei cu... Ce mi-a zis Iasmina? Mi-a zis că pe de jos avea pantaloni. Zim, te rog, cum ai zis tu? Că... Deci m-am topit, efectiv, m-ai întors în timp, efectiv, în satul în care am copilărit. Numai la noi am auzit vorba deci, asta. Deci eu când am filmat videoclipul, am filmat la 5 la jumătate dimineața, da? Și am avut pe de jos...
cum am zis eu, mai așa, mai în mai termeni popular. Folclorici. Am avut o pereche de pantaloni, dar tot înghețat. Eram efectiv așa, făceam, hai să dau ceva, nu lasă că mă obișnuiesc cu temperatura și nu mai simt frigul. Și chiar așa a fost. Deci e un videoclip muncit și da, chiar a fost. Cu greu. Chiar vreau să-i mulțumesc lui Rime și pentru producția asta superbă și pentru muzică, versuri împreună cu Eugenia. Deci am avut o echipă mare și frumoasă, să zic așa. Și mă bucur că i-am avut din sufletul lui. Mai departe, pentru tine ce urmează? Ți-ai făcut așa un plan de bătaie? Dacă tot ai intențiile cu tine și uite, le-ai verbalizat, ai spus tatălui tău, vreau asta și l-a zis, gata, se rezolvă? Da! Mai departe, ce urmează? Publicul, această melodie, ce feedback ai până în acest moment? Până în acest moment am avut unul foarte deosebită. Pentru mine, cel puțin. Aici vorbește de destin. Destinul meu cu muzica pe care l-am eu. Și eu cred că, personal, consider că nu este vorba de șansă, ci de alegere. Tu trebuie să-ți alegi ce vrei să faci în viață, așa cum și eu mi-am ales drumul cântecului. E foarte adevărat, se zice că Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă în traistă. Și tu ai un talent minunat pe care îl înmulțești, dar doar cu voia ta. Că de aici Dumnezeu ți-a dat harul, mai departe tu te eu descurci. Trebuie să muncesc, da, să depun eforturi ca să ajung la tinere, mm-hmm. Da. Sunt curioasă dacă te așteaptă o perioadă de tranziție. Uite, ai început cu folclor, acum explorezi zona aceasta a muzicii folclorice, mixată puțin cu muzica ușoară. Da. Cum vei gestiona lucrurile la evenimente? Vei include și această melodie în playlist? Eu zic că da, dar momentan vreau să scot ceva mai ritmat. Melodia asta e mai mult așa, mai așezat, mai melancolică, mai, exact, mai meditativ, mai, așa. Da, asta numai când ești undeva să stai să o asculți, dar la evenimente nu cred că ar merge să o cânti. Dar na, la evenimente trebuie să cânti de joc și voie bună. Câte melodii ai în repertoriu? Că la evenimente nu merge așa să vii cu lecția învățată de acasă, căci vine cineva și spune pentru Nașa, melodia X, și trebuie să o știi pe melodia X. Am mult. Destul de multe, nu știu să le enumăr acum, dar am foarte, foarte multe și bine, cred că majoritatea cântăreților știu cum e să reții atâtea versuri. Și bine, mai ai momente când poate te copleșe și emoțiile, depinde unde cânti și așa, încât poți să uiți și versurile. Dar trebuie să ai să știi, da? Să fiu pe scenă și să uit versurile. Trebuie și să improvizezi. Exact. Pe loc. Să nu lași să se vadă. Exact. Sau dacă e cumva, dai un chiotul ăla, ca să-ți capți repede, să nu se vadă. Mi s-a întâmplat și chiar cineva a observat și chiar a bătut din palme, adică a văzut că eram, m-am descurcat și am, da, exact. Și mi s-a întâmplat o chestie când eram la un festival. Aveam o doină pe care nu o învățasem de foarte mult timp și versurile le știam foarte bine, dar linia melodică nu prea am reținut, nu știu ce s-a întâmplat, din cauza emoțiilor, se întâmplă să-ți fugă ideea, da, pur și simplu. Și am făcut pe loc, nu știu cum, dar Dumnezeu a fost lângă mine atunci, am făcut altă linie melodică, nu știu, că era din major, că era din minor, nu știu, dar a fost ceva, dar acolo. Dar a fost armonios și cât de cât. Ai dar reușit. Bine că nu m-am oprit, adică încât să mai ales că era televizat, nu m-am oprit, am mers în continuare. Am zis, asta este greșeala mea, trebuie să studiez mai bine și mai mult și data viitoare nu o să mai fie greșeala asta. Și așa a fost. Cum îl simți pe Dumnezeu atunci când ești pe scenă? Simți că e cumva alături de tine și te ajută să ai acea conexiune cu publicul, să simți exact de ce au oamenii nevoie în acel moment? Da, eu mereu îl simt alături de mine și eu când intru undeva la un spectacol, festival, oriunde, eu îmi fac Sfânta Cruce și zic, Doamne ajută, să fie bine. Și, într-adevăr, chiar a fost lângă mine. Poate am mai dat-o și în bară, asta este. Nu suntem perfecți, într-adevăr, eu sunt persoana care vrea să facă totul perfect, dar deja încep să realizez că nu ai cum, doar Dumnezeu este perfect. Noi nu suntem perfecți, încercăm să fim, dar nu reușim.
Uite, ție, o să-ți povestesc ceva, că sigur o să mă înțelegi. Când eram mică și mergeam și eu la festivaluri de muzică ușoară, mama mă trimitea pe scenă din culise cu un bob de tămâie în mână și îmi spunea mami când ajunge acolo, e de așa frumos drumul, să-ți eliberezi de toate energiile, să fie scena proaspătă și curată pentru tine, ca să poți să dai tot ce e mai bun. Așa-i. Așa că și eu am funcționat pe același principiu, mă bucur tare mult că ne-am cunoscut în această dimineață, așa că de aici înainte ești bine primită de fiecare dată când vrei să vii să ne vizitezi. Abia aștept. Așteptăm cu drag următorul tău proiect. Mult, mult succes cu acesta și spor în toate. Mulțumesc tare mult! Astăzi, pentru că Valentin lipsește, ne bucurăm de prezența altei colege, și anume Frății, care află tot ca de fiecare dată, merge des la evenimente și la fel de des ia vedetele la întrebări. De data aceasta, tema de discuție a fost nunta și căsătoria. Ce cred vedetele despre acest eveniment din viețile lor? Aflați imediat alături de Frății. Salon de evenimente tocmai ce s-a deschis. Și eu, bineînțeles că am aflat, dar am mai aflat ceva, că și vedetele noastre sunt prezente. Bineînțeles că am venit pentru că vreau să aflu câte una alta. Știți voi, pentru că Frății știe, află și vine să vă povestească tot. Doar în ochii tăi găsesc tot ce vreau, tot ce îmi doresc, doar cu tine pot avea clipe de iubire în viață. Am onoarea să fiu lângă omul cel mai important din cariera mea. Ba da, ba da, ba da. Îl iubesc de mor și mulțumesc pentru tot ce m-a învățat. N-am făcut absolut nimic. Tu ai făcut singură. Și crede-mă ce spun, ai un dar, ești foarte frumoasă și trebuie să fii singurul sfat. Aici. Stau prost rău de tot. Deci fii atent, din punct de vedere profesional, am învățat tot ce e mai bun de la tine. Am luat și cei mai prost de la tine, dragostea. Nu, acum ai... ești bine, mai am o speranță. Stai că eu am fost la 35, câți ani ai tu? 30. Mai ai 5 ani și eu am dus-o prost până la 35. Deci, Liviu, e rău de tot cu dragostea, jur. O să fie și mai rău, dar după care o să fie bine, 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 bine. 35 pe acolo, 34, 35, tu fiind fata, cred că îți dau la un 33. O să găsești cu siguranță pe cineva care să te merite. Până una alta, la revedere, drum bun. Cum am făcut eu, până am găsit-o pe Anda? Am mai avut, dar degeaba. Uite, eu vreau să-ți mulțumesc pentru că am avut șansa să fiu alături de tine și să învăț foarte multe lucruri de la tine. Eu acum ți-am urmat așa pașii și prezint o emisiune de Monden la Metropola TV. Bravo! Și uite, vreau să le dăm un sfat oamenilor, celor care vor să urmeze televiziunea, vor să devină prezentator. Ce sfat le-ai da? Nu, faceți altceva. Faceți altceva, fraților, faceți altceva. Sau dacă o faceți, fiți 100%. Singurul sfat pe care pot să-l dau ție, și lor, bineînțeles, cine vrea să facă, să vină în televiziune, cel mai important este să te simți tu bine cu tine. Dacă te simți tu bine pe scenă, dacă te simți bine în fața camerei de luat vederi, și cei de acasă se vor simți bine. Dacă tu te simți tânjenită, dacă tu ai o problemă, dacă tu ai o emoție, dacă tu nu știi cum să simți mâinile, că mai sunt aia și pe la televizor aia de fac așa, mâinile tale, de ce nu știi ce faci cu ele când se aprinde becul ăsta? De ce nu ești la fel? Fiți la fel cum sunteți voi acasă. Și atunci trei sticla. Și dacă trei sticla, multă baftă. Îmi doresc să vină să vină lume nouă în TV, să da talentați așa cum ești tu. Bravo. Nu o să uit niciodată sfatul pe care mi l-ai dat. Nu fi falsă. Exact. Cum se aprinde becul ăsta, se schimbă 80% dintre toți colegii mei. Nu vă schimbați, fraților, sunteți falși. Având în vedere că în această seară suntem la deschiderea unui nou salon de evenimente, ești nuntaș de meserie? Da, mă duc, am o grămadă de prieteni, mă duc în continuu. Plătesc în continuu mese, plătesc botezuri, plătesc nunți. Cu nuna acum, finii mei și iubesc și ador, Andra și Mădălin, am botezat, prezint, sunt la nunți în continuu. Ce să fac? Da, e bine. Este la petrecere. Mulțumim tare mult, Liviu. Multă baftă.
cel mai mult, ți era dor de mine. Da, mi-era dor de tine, nu te-am mai văzut, de când te-am mai văzut? De la... Te cunosc de când eram participant, cred, nu acum, ultima oară. De la Dan Negru, de la ultima emisiune, zic eu. De la Negru, gata, da. Dar și ce s-a întâmplat cu mine între timp? Ce? Din reporter, redactor, am ajuns prezentator TV. Foarte frumos, mi-am dat seama dacă erai aici cu microfonescu, nu? Foarte frumos. Având în vedere că suntem la lansarea unui nou loc de evenimente, aici, bineînțeles că se țin nunți, botezuri, cumetrii. Dorian Popa crede în căsătorie? Dorian Popa nu crede cu siguranță în căsătorie și nici nu se va întâmpla lucrul ăsta în viața mea niciodată. Nu-mi dau seama dacă va fi să fie să se întâmple treaba aia în acte, în ideea de unitate pentru un viitor membru al familiei, aia da, pentru normalitatea copilului, dar nici de cum căsătorie. Ești nuntaș de meserie? Nu prea sunt nuntaș de meserie, pentru că sunt participant la eveniment în calitate de muncitor, adică ori prestez din punct de vedere muzical, ori prezint nunțile și atunci rare ori mai și ajung la ele, pentru că de cele mai multe ori se suprapun cu evenimentele mele. Și acum să trec la întrebările alea, marca frății. Dacă Dorian Popa nu ar fi fost artistul Dorian Popa, n-ar fi avut parte de atâta celebritate, ce ar fi făcut? Cred că aș fi fost în domeniul bancar, pentru că știu că m-a cucerit foarte tare atunci când eram puști. Unul dintre motivele pentru care m-am și înscris la facultatea de profil din cadrul ASE, Universității ASE. Spune-mi dacă Dorian Popa are vreun regret. Nu am regrete. Consider că viața este cu și despre învățat lecții și că din orice lucru rău trebuie să tragem o concluzie bună și implicit nu putem regreta nimic din ce ni se întâmplă viața. Știi că eu aveam o vorbă, când îți rămân ochelarii mici, mi dai mie? Acum, în calitate de prezentator, mi dai tu mie? Mă mai gândesc, apropo de asta, care este cel mai scump lucru din garderoba ta? Din garderobă? Un... Ochelari, pantofi, accesorii... Deci am ceasul care a fost 50.000, mai am un sacou de la Issey Miyake care a fost 3.800 și în rest nu, normale, adică mai am treningurile de la Versace care sunt foarte scumpe, 2.000 compleu, dar nu, ceva wow. Drăguț, drăguț. Ce face Babs? Ce să facă Babs? Face haine foarte frumoase, stă acasă cu copiii noștri patrupezi, ne susținem, viață liniștită, de familie, la curte, la noi, la țară, la domnește, acolo, în liniște și frumusețe. Știu că te ocupi, nu-i așa, de ceea ce construiești tu acum. Ești un muncitor cot la cot cu ceilalți care sunt acolo pe baricade? Nu, eu muncesc pe partea mea. Eu trebuie să livrez cash, ei trebuie să livreze servicii de calitate. Ce pregătește Dorian Popa pentru această vară? Un single nou cu Sebi, cu Ini și obiectiv vorbind și terminarea primului cartier. Fii atent, așa pe final, eu am văzut ultimul vlog, penultimul, mă rog, al lui Shelly, când te-ai cățărat cu el. El s-a cățărat cu mine, ți-a nebunit, eu fac de asta de cât de eu m-am mirat că nebunul de Shelly a făcut asta, l-am admirat foarte mult, l-am respectat, i-am acceptat propunerea din secunda 1, mi-a zis, bă, eram sigur că tot o să fie așa, zice, nici nu mă gândeam să sun pe altcineva, pentru că probabil nimeni n-ar fi acceptat. A fost foarte interesantă propunerea, ne-am distrat. Și eram curios și eu ce înseamnă jobul ăsta, pentru că să știi că îi văd tot timpul pe băieți atârnați prin oraș, pentru că deja și România are multe clădiri cu sticlă și înalte și mi se pare foarte cool, un job foarte tare. Dar eu vreau să ajung altundeva. Te-a deranjat ceva atunci când erai agățat pe aceea... Vrei să ajungi la faptul că eu nu port kilos și că mă strângea ăla de un testicol? Păi suntem oameni, mă, suntem bărbați. Am uitat că am ăla, că eu m-am fost suspendat și pe la filmări și pe la astea. Am uitat că am ăla de aici de între picioare, înțelegi? Și eu m-am dus frumos, relax, că așa sunt eu ca om. Și bam, mă strângeam la un moment dat, nu mai puteam de durere. Am încercat să mă dau pe spate, să mă reglez acolo. Ăla nu înțelegea ce fac și el îi spunea, bă, stai. Dar n-a fost moarte de om, încă trăim, toți trăim. Superbă, ca de obicei. Mulțumesc! Astăzi chiar mi-am dat interesul. Am aranjat singură, ca să știe toată lumea.
Vreau să spun așa, că eu sunt tare curioasă dacă Teo Roos crede în căsătorie, având în vedere că suntem la deschiderea unui salon de evenimente. Visezi să-ți faci așa, nu știu, o nuntă mare cu mulți invitați? Vrei să-ți dau un răspuns sincer, așa-i? Am văzut atât de multe mirese și am cântat la atât de multe nunți, încât eu chiar nu mai alerg după evenimentul ăsta. Nu că s-a diminuat valoarea lui în ochii mei, pentru că văd pentru oamenii pentru care cânt cât de important e, că s-au împreunat pe viață, că au oficializat relația. Dar parcă eu la cât am cântat și la câte mireze am văzut chinuindu-se în rochie de mireasă și în pantofii aia incomozi, parcă mă gândesc așa de două ori, adică nu sunt atât de nerăbdătoare și probabil dacă m-aș căsători, aș face într-un mod foarte lejer, foarte comod, într-un cadru intim cumva, și asta voiam să te întreb, poate o nuntă pe plajă? Da, m-am gândit la varianta asta. Îmi doresc, oricum îmi doresc, oamenii de lângă mine sunt cei mai importanți, oamenii care vor fi prezenți, așa că îmi doresc ca la nunta mea să fie doar oameni cu care chiar să am o relație. Dacă Teo Roos nu ar fi fost artista Teo Roos, ce meserie crezi că ai fi avut? Dacă n-aș fi avut posibilitatea să activez tot în domeniul artistic, ca actriță sau măcar în televiziune, ca moderator, atunci cel mai probabil aș fi fost ospătar. Cum așa? Îmi place foarte mult să servesc oamenii, să fiu la dispoziția oamenilor. Sunt foarte sociabilă, prietenoasă, știu să-mi fac bacșișu. Așa că eu cred că aș fi avut un trai mai mult decât decent dacă aș fi fost picol. Are Teo Roos vreun regret? Am un regret. Acela e că nu merg mai des pe la părinții mei. Le simt lipsa și îmi simt lipsa și ei mie. Și ei sunt foarte simțiți și foarte discreți și nu vor să mă deranjeze pentru că știu că muncesc. Și îmi scriu rar și ei, știi? Ca să nu mă deranjeze, mă simt foarte prost în legătură cu asta și regret tare că nu îi sun mai des, că am crescut așa foarte independentă de ei și parcă mi se pare și ciudat să-i sun zilnic, să le spun ce faceți, mă, vă iubesc, bă? Nu mi-e la îndemână, pentru că nu așa ne-au crescut, dar îmi pare rău că nu-i văd mai des, pentru că, din nou, spun că timpul o să treacă și îmi dau seama că și ei îmbătrânesc și eu cresc. Și nu vreau să pierd timp prețios, știi, alături de ei. Acum chiar înțeleg cât de importante sunt momentele petrecute alături de familie. Dacă tot vorbim despre oameni importanți, un om important în ultima perioadă în viața ta, clar, este Bogdan de la Ploiești. Ce face Bogdan de la Ploiești? Acum, sincer, e în Turcia, în vacanță, într-o vacanță de câteva zile alături de restul echipei. Crede-mă, e isterie între femei. Toate fetele care mă cunosc îmi spun: da, Bogdan ăla de la Ploiești. Și prima întrebare e: dar nu ești tu cu el, nu? Nu! Nu, ca să nu mă bag peste tine, zic, nu, soră, eu am omul meu acasă, suntem prieteni, ne-am jucat noi. Da, face isterie, provoacă isterie între fete și eu sunt mândră de el, pentru că face parte din echipa mea și eu trebuie să țin cu casa, e normal. Apropo de omul important din viața ta, vreau să-mi spui, dacă le dai un sfat celor care sunt îndrăgostiți, în dragoste, nu știu, trebuie să faci sacrificii, nu trebuie să faci sacrificii, cum ajungi la o relație frumoasă, pentru că, într-adevăr, voi aveți parte de o poveste de dragoste, așa cum trebuie. Evident, e nevoie să faci niște sacrificii, e nevoie să lași de la tine, e nevoie să înțelegi în momente în care ți-e foarte greu să înțelegi, poate imposibil. Mie lecția asta mi-a oferit-o chiar el, prin faptul că reușește să înțeleagă absolut tot ce fac și tot ce se întâmplă. Deși e bărbat, e orgolios, sunt convinsă că are și el nevoie de atenția mea, că are nevoie de validare, e tânăr, mi se pare normal să caut de validare și sunt fericită că tot la mine o caută, știi? E un bărbat cu minte, dar da, într-o relație, ca să fie fericită, cred că e nevoie să faci și sacrificii.
foarte frumoasă atmosfera de la acest eveniment, dar și acolo ar fi fost bine ca măcar 1, 2, 3 dintre invitați să știe metoda Heimlich, pentru că vorbim în această dimineață despre prim ajutor. De data aceasta amplificăm puțin subiectul în zona copiilor mici, a bebelușilor. Vorbim despre resuscitarea nou-născuților, despre metoda Heimlich pentru copii de peste un an și de asemenea despre resuscitarea copiilor de peste un an. Alături de noi se află doi tineri care ne-au vizitat și ne-au mai împărtășit din cunoștințele lor, doi tineri cu care puteți să învățați și voi tehnici de acordare a primului ajutor. Stăm de vorbă în această dimineață cu Gabriel Alexandru Străinu, el este președintele Asociației Universitare pentru Medicină și Asistență Medicală, student în anul 2 la Facultatea de Medicină și de asemenea instructor specializat în suport vital de bază, măsuri de prim ajutor. Dumitru Panfiloi este și el de asemenea alături de noi, este medic rezident medicină de urgență și instructor specializat în suport vital avansat și măsuri de prim ajutor. Bună dimineața din nou! Bună dimineața! Bucur să vă revăd! La fel, este o plăcere să fim alături de voi și ne bucurăm să discutăm un subiect chiar foarte interesant astăzi, atât pentru părinți, de ce nu, cât și pentru lumea care lucrează în sistemul educațional, ne referim la grădinițe, școli și așa mai departe. Și după cum vedeți, avem alături de noi niște prieteni. Echipa Steaua. Exact, da. Echipa Steaua. Da, în comparație cu adulții care intră în stop cardiorespirator din cauza problemelor de sănătate, probleme cardiace și așa mai departe, principala problemă pentru care copilașii intră în stop respirator este fie că se neacă cu mâncare, cu lapte sau cu jucării. Și aici atenție părinților ce jucării cumpără, pentru că, după cum bine știți, bebelușile pot ingera foarte ușor și atunci... Nu, Lego, nu piese mici. Exact, Lego, piese mici și așa mai departe. Bineînțeles, o să-i dau cuvântul lui Dumi ca să vi-l prezinte pe bebelușul nostru micuț astăzi și, de ce nu, să vă arate și tehnicile și manevrele de prim ajutor. Hai să-l vedem pe bebe. Bun. În primul rând, când vorbim de pacienții pediatrici, ne gândim că sunt clasificați în funcție de vârstă. Uh-huh. Astfel că un nou născut, presupunem că acesta este un nou născut, îl considerăm de la o zi până la 28 de zile. De la 28 de zile până la un an este sugar. Uh-huh. Resuscitarea copiilor între o zi și un an se face astfel. Cum știm și de la adult, prima dată îi verificăm starea de conștiință. Un copil ca și acesta nu poate fi strigat sau să fie zguduit, zguduit exact. Mai ales răspuns. Copiii nu se zguduie niciodată, pentru că se pot produce leziuni cerebrale. Se stimulează anumite zone, cum ar fi cea din jurul gurii, fruntea, mâinile, picioarele, într-un mod nici prea ușor, dar nici foarte agresiv. Bun, după care, bebelușul nostru este conștient, în principiu, toate bune și frumoase. Îl evaluăm mai departe să nu se agraveze dacă are o anumită problemă. Dacă este inconștient și respiră, adică respirația se face tot ca la adult, verificarea prin metoda PAS, efectiv ne aplecăm și privim dacă toracele acestuia se ridică, ascultăm dacă se au zgomote respiratorii și simțim în același timp aerul care, pe care îl expiră acesta. Drept urmare, apoi se pune în poziție laterală de siguranță. Practic, îl luăm în brațe și îl ținem într-o parte. Mare grijă la cap, acesta niciodată nu se dă pe spate, adică da, nu se face extensie. E în poziție neutră. Și practic, îl ținem într-o parte. Okay. Manevră care se folosește dacă este inconștient, dar respiră. E, dacă este inconștient și nu respiră, practic, ori îl punem pe o suprafață dură, ori putem să-l ținem efectiv într-o poziție pe coapsa noastră, antebraț și coapsă. Da? Bun. Capul la fel, poziție neutră, dacă îl punem pe un plan dur, putem... avem o fașă pe care o punem sub cap. Da, ca să poată să aibă suport, să nu se ducă pe spate. Exact. Da, exact. Și oarecum facilitează și deschiderea căii aeriene, oarecum. Bun. După care, masajul cardiac la nou născut
se face în trei compresii cu o ventilație, iar la sugar 15 compresii cu două ventilații, da? Bun. Avem ca reper mameloanele, după care mai jos cu 2 cm de mameloane se poate face ori cu două degete pe torace. Deci foarte fin, nu aplicăm niciodată palma întreagă pe... Nu, nu se pune palma întreagă sau mai ales nu două palme, da? Sunt două manevre, ori cu două degete, da, în inferiorul sternului, la 2 cm, sau cu policele, la fel reperele, și facem compresiile. Practic, compresiile sunt cu o frecvență mult mai mare decât la adult. Începem oarecum așa, și 1, și 2, și 3, și 4, și 5, și 6, 7, și 8, și 9, și 10, 11, 12, 13, 14, 15, da? Bun. Ventilațiile se fac doar cu aerul pe care îl avem în gură. Ce înseamnă doar cu aerul pe care îl avem în gură? Nu inspirăm profund? În comparație cu adulții, unde inspirul și dăm ventilația, la bebeluși sunt ca niște pufuri. Okay. Adică niște plămânilor exact, sunt foarte de capacitate mult mai mică. Mici, exact, da, pentru că și plămânii, na, o mână de om. Exact, practic, atât. Și foarte important să acoperim și nasul și gura. Exact, în comparație cu adultul, la care se acoperă doar gura, da? Ok. Nou născutul, 3 compresii, o ventilație, iar sugarul 15 cu 2. Ce mai e de precizat? Înainte să ne apucăm de masaj, sunt importante cele 5 respirații salvatoare. Cum a zis și Alex, stopul cardiac la pacienții pediatrici, la copii mici, de obicei e că se neacă sau de orice altă cauză respiratorie. Da? Deci este dovedit faptul că prin ventilații copiii își revin mult mai repede înainte să ne apucăm de masajul cardiac. Asta e foarte important. Bun, dacă un bebeluș se neacă, să zicem, atunci e foarte important ca... Atunci când trebuie să facem dezobstrucția de cale aeriană, să-l ținem la fel, ne sprijinim pe coapsă cu antebrațul, copilul va sta fix la noi în brațe, îl vom pune mai jos decât nivelul corpului și practic se fac compresiile toracice, astea sunt ca la masajul cardiac, aceeași compresie, da? La fel, 5, 1, 2, 3, 4, 5... Compresiile abdominale, copilul se întoarce. Oarecum degetele noastre trebuie să fie la nivelul gurii, să vedem dacă obiectul pe care l-a înghițit va ieși. Iar compresiile... se realizează așa. Oarecum, nu știu, poate pare oarecum dramatic, să zic, sau da, dar ca să forțezi agresiv, dar da, e destul de... aeriene, trebuie să depui un pic de efort. Exact. Să știți că eu am o poveste care putea să fie foarte tristă dacă ai mei nu știau să acorde primul ajutor. Fratele meu, fiind un bebeluș hulpav, s-a necat cu lapte ca un bebeluș hulpav, a rămas un bebeluș hulpav și la 20 de ani, aici e finalul fericit, ca să zic așa. Și în momentul în care el s-a necat, ai mei au acordat primul ajutor, știau tehnicile, au ajuns și la spital în timp util cu el, dar a fost o panică și o senzație atât de urâtă, cea care s-a instalat în respectivul moment, putea să devină o tragedie dacă ei nu aveau această informație. Am avut noroc cu toții. E util părinții care ne urmăresc în acest moment și au bebeluși să exerseze cu ei, pentru că ce ai explicat acum, ai explicat foarte încet. Dar în momentul în care e necesar să se acorde primul ajutor, lucrurile sunt cu totul și cu totul precipitate. Da, exact. Și ai punctat foarte bine. Cred că lucrul cel mai important într-o situație de genul ăsta este să ne păstrăm calmul. Pentru că am văzut părinți, chiar am văzut părinți care, de exemplu, se neca bebelușul. Și efectiv, nu se face așa ceva. Deci, dragi părinți, nu efectuați această manevră să întoarceți bebelușul de picioare. Există sindromul bebelușului zgâlțâit. În momentul în care facem așa, la nivelul căpuțului lui, se pot provoca hemoragii și facem mai mult rău decât bine. Deci, dragi părinți, nu luați copilul de picioare ca să îl ajutați să scoată obiectul și așa mai departe. Foarte important să facem manevrele corect, bine și să ne păstrăm calmul, că și până la urmă încercăm să salvăm o viață.
plecând de la bebeluși, mergem mai departe la copilașii care au peste un an de zile și la fel o să facem o comparație. Având în vedere că ei deja un an sunt mai înăltuți, sunt mai mari, deci automat nu o să mai facem aceste manevre, ci pur și simplu la fel ne vom apropia de victimă. Uh-huh. Presupunem că acesta este copilașul nostru. Vedem că spațiul este sigur, pentru că e importantă și siguranța noastră. Ne apropiem ușor de copilaș. Vom merge lângă el, îi verificăm starea de conștiință, cum facem lucrul acesta. La fel ca la adult. Copile, copile, ești bine, mă auzi? Și vedem dacă răspunde. Dacă este inconștient, dar respiră, bineînțeles, îl vom pune în poziția laterală de siguranță. Dar dacă nu respiră, vom începe manevrele de resuscitare. Cum facem acest lucru? În primul rând, ca să vedem dacă respiră, cu o mână pe frunte și cu două degete sub bărbie, vom face hiperextensia capului, ne vom apropia ușor și vom aplica manevra PAS. Ce înseamnă PAS? Privește, ascultă și simte. Privim cum se ridică cutia toracică, ascultăm respirația și simțim respirația pe obrazul nostru. Bun, am observat că nu respiră și atunci vom începe manevra de resuscitare. Diferență. Dacă la adult facem cu două mâini, la copil vom face cu o singură mână. Cum? De la incizura jugulară către apendiclexifoid, jumătatea inferioară a sternului și doar cu podul palmei, deci nu punem toată mâna, doar cu podul palmei, perpendicular, vom efectua... Am uitat să menționez, cele 5 respirații salvatoare se fac și la copilul, exact. De peste un an. Pensăm frumos nasul, ne apropiem. E ceva mai profundă, exact. Respirația pentru copilul. Vedem mai mare. Vedem că s-a ridicat cutia toracică, deci respirații au fost eficiente, după care efectiv vom începe manevrele de resuscitare. Și 1, și 2, și 3, și 4, și 5, și 6, și 7, și 8, și 9, și 10, 11, 12, 13, 14, 15. Din nou, două respirații, pensăm nasul și reluăm manevrele. Când ne oprim? Probabil este întrebarea părinților, nu? Când copilul dă semne de revenire, când epuizăm, din păcate, aceasta este realitatea, pentru că compresiile trebuie făcute cu un ritm de 100-120, la o adâncime cam de 5 cm. De aceea e foarte important să facem manevrele bine, pentru că dacă nu sunt eficiente, nu au niciun scop, nu au niciun rol. Și bineînțeles, până vine serviciul de ambulanță, este foarte important, când sunăm la 112, să menționăm că copilașul nu respiră, ca să știe ce echipaj de urgență trimit. Trebuie să fie un echipaj cu medic și cu defibrilator. Eu am lăsat informația să curgă în ritmul pe care l-ați propus voi, pentru că e foarte important ca cei de acasă să afle pas cu pas ce au de făcut. Această bucățică din emisiune va fi decupată și o vom posta pe pagina Metropola TV, astfel încât să fie la îndemână pentru cei care sunt interesați, de ce nu să exerseze. E util să exersăm aceste manevre. Da. Pentru cei interesați, invităm să meargă la cursurile pe care voi le propuneți, astfel încât să aibă parte de consiliere tet-a-tet. E, cred că, cel mai util așa. Ne mai rămăsese o manevră. Vă invit să reveniți când aveți voi timp să povestim și despre metoda Heimlich. Aveam și scăunelul pregătit acolo. Vă mulțumim tare, tare mult și mult spor în ceea ce faceți. Sunt convinsă că acolo undeva se adună puncte în plus de fiecare dată când voi explicați aceste manevre de prim ajutor. Mulțumim mult de tot și sperăm să ne revedem în curând. Mulțumim tare, tare mult. Ajungem pe final de emisiune. Vă mulțumim și vouă că ne sunteți alături. Mulțumesc și eu, Bluzat Moda Urbană, pentru vestimentația de astăzi. Mâine dimineață sper să ne revedem în formulă completă, să fie și Valentina alături de noi. Îi doresc pe această cale însănătoșire grabnică. Vouă să aveți o săptămână rodnică și, bineînțeles, să rămâneți alături de Metropola TV. Urmează principalul jurnal de știri al zilei. Toate bune!